Frumoși mei, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna mai. Cum facem această etalare? Vom scoate 3 cărți de mesaje din acest minunat oracol, iar cu aceste de cărți vom scoate, nu știu, clarificări sau sfaturi. Ce ori vrea să iasă întâi în mesaje, cu celelalte cărți vom da o explicație acelor mesaje. În al doilea rând, vreau să vă anunț că, așa cum v-am spus în ultimul material, voi deschide un canal de astrologie, l-am deschis, există materiale, dacă sunteți interesați, canalul se numește Logica Astrelor 26, așa îl găsiți pe canalul de YouTube, sau mă rog, pe YouTube, vă las în descriere link-ul. Pentru cei care mă vedeți pe TikTok, atât astrologia cât și tarotul vor rămâne în continuare pe același canal, pentru că e mai complicat să stai să faci alt e-mail, da, TikTok-ul e un pic mai, hai să spunem, are alte cerințe și am decis să las aceste interpretări atât din tarot cât și din astrologie pe același canal, însă celălalt canal unde vorbesc despre alte tematici, da? Psihologice, spirituale, legate de relații și așa mai departe. Vom vorbi despre toate aceste lucruri pe celălalt canal. Pe TikTok îl găsiți sub numele de Fără Mască 26, că și el s-a născut tot în 2026, la fel ca și canalul de astrologie pe care cei de pe YouTube îl veți găsi sub numele de Logica Astrelor 26. Așa că, hai să vedem. Nu mai am altceva de spus. Probabil că de acum înainte pe tarot ne vom vedea pe YouTube, pe canalul de tarot ne vom vedea din 2 în 2 săptămâni. Pe celălalt canal, la fel, de 2 ori pe lună voi posta și pe astrologie, de câte ori e nevoie, în funcție de ce se întâmplă pe cer. Cam asta este ceea ce vreau să vă spun. Hai să vedem. Mesajele bonus pentru luna mai, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Leu. Ok. Le vom pune așa, cu fundul în sus, să nu le vedem, până când nu le vom lua unul câte unul. La capătul cărților Independență sunteți a 3-a zodie la care văd acest mesaj, da? La voi și la Taur a ieșit ca energie, hai să numim generalizată, da? Sau generală, ca energie a voastră. Cred că la Taur a fost acest mesaj în aceeași poziție. Energia este una de nevoie de independență, nevoie de de decizii sau de a decide cum vreau să-mi trăiesc viața, ce experiențe vreau să am, e un soi de mă aleg pe mine, aleg independența proprie, aleg ce vreau eu cumva să trăiesc. Primul mesaj este călătorie. Foarte interesant. Mesajul de independență a ieșit și la Rac, dar a ieșit în această poziție, ca prim mesaj. Mesajul de călătorie la Rac a ieșit pe mesajul principal. Nu știu dacă aveți legătură cu un Rac aici, pentru unii dintre voi poate să fie. Călătoria poate fi de diferite forme. Poate fi o călătorie spirituală, poate fi o călătorie fizică, poate fi o călătorie interioară, depinde. Pentru fiecare dintre voi e diferit. Hai să vedem la ce tip de călătorie se referă aici, care are legătură cu această independență. Justiția. Și la Rac am văzut această idee de divorț sau despărțire. 4 de monede și 7 de cupe. Dragii mei, eu ce să zic? Mă detașez de ceea ce am văzut la Rac, însă mesajul pentru voi este călătorește. Sau fă această călătorie, fie ea fizică, spirituală, interioară, cum o fi. Însă, fă această călătorie pentru a găsi o noimă a ceea ce tu vrei să decizi.
Justiția poate fi imaginea acceptării. E ceva ce tu nu accepti sau e ceva ce în interiorul tău deja ai decis, dacă e vorba despre o despărțire sau un divorț. Dar următoarele cărți sunt de a menține. Pentru că aici există o idealizare sau o visare. Visez cu ochii deschiși, ori visez la acea independență, dar o țin pe-a mea de ce vreau eu să fiu independent. Pentru că eu am aici un ideal. Am niște planuri. Fă această călătorie, da? Călătoria are ca scop, să zicem așa, sau ar trebui să aibă ca scop, cântărirea, pentru că aici avem balanța care cântărește, și corectitudinea. Da? Adică plec într-o călătorie ca să calculez, să cântăresc și să văd ce aș putea să am de pierdut în urma deciziei, dacă vorbim aici despre vreau să mă despart sau să divorțez, ce am de pierdut și nu vreau să pierd, pentru că e o certă zonă de confort, o certă siguranță, stabilitate și așa mai departe. Dar la fel de bine ce am de pierdut și dacă nu îmi urmez visele, idealurile. De-aia 7 de cupe este imaginea telenovelei din capul nostru, a ceea ce noi visăm. Aici e vorba despre a pune în balanță probabil riscurile sau pozitivul sau negativul dintr-o despărțire, dacă e vorba despre o despărțire. Despre o decizie a unei despărțiri. Această decizie de independență are de văzut cu a fi corect față de tine. În primul rând, trebuie să fim corecți și coerenți cu ceea ce noi vrem. Dar atât timp cât noi trăim în visare și zicem vreau altă viață, nu mă mai simt confortabil unde sunt, este o certă zonă de confort pentru mine relația asta, dar eu îmi doresc altceva, dar totuși nu știu ce îmi doresc, pentru că aici e foarte multă ceață cu 7 de cupe. Încă nu știu de fapt încotro să o apuc. Pur și simplu vreau independență, vreau să fiu pe picioarele mele sau vreau să fiu în continuare burlac, dar nici așa nu prea mă simt confortabil. Da? Deci aici e vorba despre, ok, fii foarte sincer la sânge cu tine, fii sincer și vezi ce consecințe pot exista dacă într-adevăr rămâi pe această idee de mi-e frică să renunț la ce am, dar totuși îmi doresc altceva, dar nu știu ce îmi doresc. Aici e vorba despre, ok, cacao mentală există. Du-te într-o călătorie, detașează-te puțin și acolo gândește la rece, fii corect cu tine, fii corect cu faptul că ești în ceață și de fapt nu știi încotro să o apuci. Încearcă să găsești o coerență. Acolo călătoria este despre a găsi coerența, nu despre a decide dacă e mai bine pentru tine să fii singur, independent sau habar n-am, să zici doar deciziile mele, că eu sunt ăla care decid în viața mea, doar ale mele sunt corecte. Da? Corectitudinea trebuie să fie undeva la mijloc. Atât față de tine, pentru că ești într-o ceață de moment, nu ai nimic clar în capul tău, dar totuși, ca și cum se spune, du-te
nu știu, într-un weekend sau într-o vacanță, du-te singur, ca să poți să te clarifici un pic, să găsești un pic de claritate, cam asta e ideea. Următorul mesaj este fericire. Foarte tare. Hai să vedem. Ok. Au sărit din start. Foarte... Și aici e foarte multă ambiguitate, nu știu dacă e corect cuvântul. Da? E tot un soi de autosabotaj. Ok, mesajele de fericire, ca și cum vrei să fii fericit sau îți dorești fericirea, da? Cam asta e ideea. Tu ceea ce cauți probabil este să fii fericit, împlinit, satisfăcut și așa mai departe. Ideea este că orice speranță pe care tu o ai, orice credință, orice putere personală sau siguranță în propriile tale forțe sunt autosabotate. Da? Dacă mesajul este fericire, vrei să fii fericit, dar nu știi ce-ți dorești. Tu știi despre tine că ești o persoană optimistă, ești o persoană care rezolutivă, da? Din nou nu știu dacă există cuvântul în românește, ești o persoană care găsește mereu soluții sau a găsit tot timpul soluții pentru a se pune pe picioare, ești o persoană luptătoare, leul, să nu uităm că leul este leu, domne, el se ridică în picioare, nu contează că e trece prin lucruri urâte. Leul se ridică în picioare, că de-aia are foc în el, da? E o zodie de foc. Când își pune ceva în cap, leul face și rezolvă, da? Este un adevărat lider, dar ce facem când intervine autosabotorul, da? Din noi. Adică nu fac pe față anumite lucruri, nu sunt în totalitate sincer, că de-aia spun, sinceritatea trebuie să fie la sânge cu mine. Eu, dacă vreau să fiu fericită, caut soluții să fiu fericită. Mă împământez, să zice, sau da, mă pun cu picioarele pe pământ, că avem împărăteasa aici, îmi caut în mine toată forța interioară de care sunt capabilă, potențialul meu trebuie să-l cunosc și chiar dacă intervine mintea asta sabotoare câteodată și să mă face să intru în ceață și în dubii și așa mai departe, eu continui să caut acea fericire. Nu-mi las partea asta de sabotor să mă influențeze. Pentru că de-aia aici zic, de-aia aici pot să ajung să spun, dacă renunț la confortul care mi-l oferă partenerul ăsta sau relația asta sau, mă rog, viața pe care o am acum, jobul, habar n-am, că poate să fie vorba despre mai multe lucruri, nu doar despre un divorț aici, da, sau o despărțire sau o relație. Dacă renunț la confortul ăsta pe care îl simt acum, ce fac mai departe? Aici intră sabotorul, da? De-aia spun. Ai nevoie să stai singur, îmi vine să spun, ca să poți să te recalibrezi către a fi încrezător și a nu te mai lăsa să te sabotezi singur, da? Șapte de spade este și cartea mincinosului, are o fațetă de mincinos, de aia se spune că vorbim despre înșelăciune aici și de aia la nivel personal vorbim despre autosabotaj. Cu ce mă mint singură? Mă mint că sunt fericită lângă persoana asta? Sau mă mint că persoana asta mi-aduce un soi de fericire? Mă amăgesc cu ceva, că e aici amăgire, visare, idealizare, dezamăgire și așa mai departe, un cerc vicios cumva. Da.
Mă amăgesc cu faptul că persoana asta mă face sau este zona mea de confort sau jobul ăsta sau situația asta, da? În care mă aflu acum. Există un soi de minciună sau de amăgire? Ai nevoie să găsești o soluție în legătură cu această amăgire, dezamăgire, visare, nehotărâre, telenovelă care zici că ești în siguranță sau îmi aduce fericire sau este zona mea de confort sau... Deci aici e acel cacao mental despre care vorbeam. Mesajul este: tu poți fi fericit, dar nu vei fi fericit atâta timp cât te învârți în acest cerc vicios de autosabotare sau de autopăcăleală, da? Soluția e să te împământezi. Pune-te cu picioarele pe pământ, fii foarte realist. Această carte reprezintă zodia Taur, care Taurul vorbește despre foarte mult realism, așa cum am zis, a ieșit mesajul de independență, a ieșit și la Taur, a ieșit și la Rac și aici vorbim despre ok. Mă pun și privesc realitatea, că realismul este tipic taurin. Mă uit ce mi-aduce situația în care mă aflu acum. Îmi aduce fericire, îmi aduce confort, îmi aduce ce mi-aduce. Îmi aduce, este reală, este sinceră. Trebuie să interpretez într-un fel sau altul toate elementele pe care le văd în realitatea mea. Și să văd dacă nu cumva eu sunt cel care îmi sabotez fericirea. Poate că eu sunt bine lângă persoana asta, dar în capul meu mi-am făcut aici acea interpretare dubioasă, că de-aia mă autosabotez, în legătură cu partenerul de viață. Și de-aia zic că este ok să mă duc într-o călătorie și să zic: băi, e minciună ce îmi spun mie despre viața pe care o am lângă omul ăsta sau în jobul ăsta. Am nevoie să mă clarific. Ca să mă clarific trebuie să văd realitatea așa cum este ea. Mă simt sau nu fericită, împlinită, satisfăcută și așa mai departe. Sau doar mă sabotez singură. Îmi sabotez relația, îmi sabotez jobul, îmi sabotez toate relațiile pe care le am. Care este misterul aici? Aici avem steaua. Steaua este o carte de sinceritate. Insist, dacă nu suntem sinceri la sânge cu ceea ce noi producem sau facem sau interpretăm, atunci nu vom putea găsi soluții. Steaua vine cu soluție în momentul în care suntem sinceri, așa, dezbrăcați. Ne dezbrăcăm de toate lucrurile care ne mint sau cu care ne mințim și suntem sinceri la sânge cu noi și zicem: băi, sunt sau nu fericit? Atât de simplu e. Atât de simplu e. Următorul mesaj este decide. Deci aici e vorba despre o decizie. Este un moment de decizie, poate luna mai pentru lei este un soi de... Ai ajuns până în punctul ăsta și nu-ți rămâne altceva de făcut decât să iei o decizie. Nu mai merge cu minciuna, nu mai merge cu autosabotajul, nu mai merge cu interpretări iluzorii, nu mai merge cu zonă de confort, nu mai merge cu nimic decât cu adevăr. Da? Ca să poți să găsești soluția la problemele cu care te confrunți. Avem un 2 de bâte și un 6 de spade. Acum, eu n-aș spune că aceste cărți te sfătuiesc să iei decizia să pleci. Nu. Aceste cărți te sfătuiesc să te clarifici. Aici avem desenat pe această carte, avem simbolul creierului și avem simbolul inimii. Ascultă-ți inima și ascultă-ți mintea. Pune-le pe amândouă în această balanță despre care vorbeam, cu foarte mare sinceritate. Atât partea emoțională, atât ceea ce simți, cât și ceea ce vezi, da? Și interpretezi la nivel real, mental. Și aici e vorba despre: gândește-te la viitorul tău.
Poate acum ceea ce ai îți aduce acest soi de, nu știu, stabilitate, siguranță, zonă de confort. Dar aici avem imaginea celui care își dorește mai mult decât are. Este cartea ambițiosului, doiul de bâte. Da? Uite-te în zare, cumva așa, dar nu te uita la un nivel de mie mi-ar plăcea să fie așa și așa, că de telenovela ce înseamnă? Minciună, domne. Visezi că ai vers pe pereți. Trebuie să fie o visare realistă sau care se poate realiza, materializa. Da? Aici e vorba despre, ok, am ce am în viața mea. Ce-mi doresc pe viitor? Uite-te în zare cu realism și întreabă-te ce îți dorești tu de fapt. În realitate ce îți dorești. Și atunci când inima și cu mintea se pun de acord și zic, da, mă, mi-ar plăcea, nu că mi-ar plăcea, eu vreau asta în viața mea. Vreau să trăiesc așa, așa, așa. Vreau să fiu fericit, vreau să fiu puncte, ce vă ziceți voi acolo. În momentul în care am decis ce vreau pentru mine pe viitor, da? Că după doiul de băte, când explorăm zările și zicem, mi-aș dori aia, vine treiul de băte care ne arată ce tip de viitor vrem pentru noi. Aici doar poziția actuală în care mă aflu, am ajuns până aici, ok, de acum înainte ce vreau. Sunt într-un fel de răscruce de drumuri acum, am nevoie să iau decizii. În momentul în care m-am clarificat, mintea s-a pus de acord cu sentimentele, cu emoțiile, am renunțat, tată, nu mai stau în barca cu traume, nu mai stau în barca cu explicații tragice, nu mai stau în barca cu bagaje emoționale nerezolvate, mă duc să rezolv unde? Mă duc la terapie, habar n-am, că aici eu am nevoie să fac un proces de sinceritate cu mine la sânge. Dar în momentul în care am decis ce vreau pentru mine, din punctul în care mă aflu acum, nu mai are loc bagajul. Trebuie renunțat la bagaj. Nu e vorba de a pleca. E vorba de a vedea că, de fapt, nimic nu se mișcă în viața mea și nu ajung să fiu fericit pentru că eu nu sunt sincer cu mine. Punct. Atât de clară este această etalare. Nu mai am altceva, dragii mei. Da. Vă pupăcesc și ne vedem pe unde vreți voi. Ciao!